Salutare tuturor și bine v-am găsit la episodul special de 150 de abonați. Creștem efectiv foarte repede în ultimul timp. Nu înțeleg ce fac diferit, dar creștem foarte repede. Și suntem aici pe un nou joc numit Car Seller Simulator pe telefon și Car for Sale pe computer. Mă și bălbăi. Dăm aici New Game. Gen am mai făcut, m-am mai jucat și de asta mi-a părea că tot ce am făcut o să fie pierdut. Bun. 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 Hai, bun. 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 Am deschis magazinul. Și acum customize. Bun. Bănuiesc că decorations. Așa. Cred că știți deja cum o să-l numesc. Deci uitați-vă cum pot să-l fac. Bun. Update. Înăuntru. Oi, dacă cât costă. Nu, momentan asta nu o schimb. Așa. Bun, mă duc la stația de autobuz. La neighborhood. Bun. Și acum îmi iau... Ăsta nu cred că am bani să-l iau. Dar hai să vedem cât costă. N-am bani. N-am deloc. Hai. Dă-mi la un preț bun, te rog. Nu-i rău. Îl cumpăr bun. Știu că m-am mai jucat. Ia uite ce bagă. Dar nu cred că are nos, din păcate. Am văzut un target pe care poate trebuie să-l urmăresc. Pe unde? Păi unde? Aha. Pe unde merg? Hopa, scuze. Am călcat un om care apare, nu era om, era fantomă. Totul bine și frumos. Hopa. Ia uzi cum merge. Ia uite ce drift. Fai, ce drifturi bag. O are drift kit sau ce are de face drifturi așa? Da, la sigur are drift kit. Că dacă e o curbă mai bruscă, imediat face drift. Bun. Punem frumos. Bun, oprim motorul și ieșim.
Bun, acum bănuiesc că trebuie să mă pun aici. Hai să o băgăm la vânzare. Deci cât am dat pe ea? 2311. Ca să facem un profit, aș zice 4000. Zic cotit on sale. Bun. Acum revin când vine primul cumpărător. Nici nu mai trebuie să revin, că deja au venit. 3. Ia, dacă e vreunul care cumpără la 4000, e bombă. Bine, mă. Sel. Am făcut bani. Da, crede că mă duc pe jos până acolo. Normal că iau autobuzul până la container. Bun. Hai. Bun. Da. Ce casă mare am. Cea mai mare. Bun. Bun. Next day. Da, stai o leacă. Car market e open. Mă uitam și eu pe aici, am văzut o mașină șmecheră. Dacă puteți ghici ce e, vă las să ghiciți în 5 secunde. 1, 2, 3, 4, 5. E un Lamborghini. Care... Uai, cât costă. Uite, o Dacia. Sau ce e asta? Lord Escort Classic. 15.000. N-am bani. Lord Mustang. 37 de... Ce frumos e tavanul. Audi TT. Ferrari. Acum la început când am bani, când n-am bani, vin toți cu mașini scumpe și când ai bani să vezi că vin numai cu cele mai nasoale mașini. Audi Q7, te rog, 10.000, bă, dacă îl puneam la... Dacă puneam la 5.000, îmi permiteam mașina asta și nu e o mașină rea. Ce lag mi se face. Te rog, 9.000. 7.000, bine, mă, bui. Ia, mi s-a făcut vreun skill point? Nu. Duceți-vă! Era fain să aibă nos. Ăsta are starting kit, cred. Da, ce greu pleacă de pe loc. Mergem regulamentar. Opa. Suntem în neighborhood, deci ar trebui... Opa. Ar trebui undeva pe... Cred că pe aici să merg ca să ajung la office. Deci acolo e office-ul, dar văd de aici ai car wash. De ce să nu spăl mașina ca să o vând mai scump? Hopa! Dar nu merge frâna! Na, că mi s-o lovi mașina. Pur mașină. Bun. Eu speli? Pe cât? Pe 50 de lei, foarte bine, bă. Opa. Că intru și eu la o băiță. De ce aș putea vorbi cu ăsta de benzină? N-are sens. Cât mai ai? 95.
Bun, revin când ajung la reparat. Bun, îl punem pe nenea ăsta să ne repare mașina. Cât costă? Pentru nivelul meu e cam mult. Nu dă-i bice, măi amice. Ne-au făcut-o. Acum mergem să vopsim. Bun. Bun. Hai să facem... Da, mă lasă și pe... Așa. Zice să facem așa. Bun. Ia part polish. Fai, cum se vede așa. Mersi, mersi. Bun, o ducem la vânzare. Prima noastră mașină pusă la vânzare. Dar văd că e cam murdar magazinul. Opa, era sărit motorul deschis. Hai să curățăm magazinul, zic. E cam murdar. Ciocolat. Bun. Nu mai e murdar și acum îl putem pune la vânzare mașina. Webpage. ID Q7. Cât am dat în total? 7364. Hai să o punem la 10.000. Ca să facem un profit de la baba. Era să o pun la mai mult. Bun, 10.000. Revin cu primul client. Uite-l și pe nenea ăsta. Cum arată. Bun. Cât vrei pe ea. Bun, 10.000 fix. Bine, mă. Revin în cartier. Dar, stați un pic, am văzut că The Car Marketplace is open, așa că hai la Car Market, că acum avem bani. Din fericire. Saltare, saltare. Ia, când vrei. Pe lor de scort clasic. 22.000, nu mai am ce negocia. Nici nu mă mai uit. 18.000. Asta parcă era 10.000. Bă, cât mai aveam? Da, hai în cartier atunci, la neighborhood. Bun. Foai, ăsta e Mustang, așa-i? 41.000, nici nu mă mai chinui. Hai, lor de scortul ăsta să fie ieftin. Hai, 16.000. A,
trebuie să mă duc la culcare. Noapte bună. Bună dimineața, soarele. Avem benzină. Și avem și aparent și vecini. Cred că mai locuiește cineva acolo. E ceva deschis azi? Action-ul. Dar la cât? La 1. Mă duc la office, că e murdar. Bun. Luăm gunoi. Îl aruncăm la gunoi. Coca-Cola. Dar sunt curios. Cine tot vine să arunce gunoaie aici? Bine, skill point. Hai să luăm, să putem negocia. Bun, putem negocia acum. Revin când e action-ul deschis. Încă 50 de secunde. Încă 35. Încă 25. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A început action-ul. Da, n-am bani. Deja am început licitația. Bun, altă mașină, Audi TT. Da, și pe ăsta mi-l permit dacă e. Încă una, te rog, te rog, te rog. Ultima, ăsta e Porsche, nu mi-l permit. Da, am dat 10 lei degeaba. Puh. Wow, ce-am sărit. Wow. Bun. Wow. Ia, poate sar o dată tare și mă urc pe ăsta. Hai că aproape. În fine. Hai la neighborhood. Bun, poate găsim o mașină care să ne-o permitem. Audi Q7, cred că asta pot. 6.000. 5.500. Atunci 5.700. Atunci măcar 5.900. Hai, dă-mi. Ne-am ales cu încă un Audi Q7. Uite mă că deja am învățat unde e. Opa! Bun. Mă duc o repar, că poate are nevoie de reparații. Foa, în categorii îi trebuie multe reparații. Mai are puțin.
Hai. Efectiv, sunt mașină și el încă o repară. De bice. Oi, dar cum se aude. Hai să o băgăm la un tuning. Ca să o băgăm pe mulți bani. Opa! Am lovit-o din nou. Bun. Ca... Era să uit iar să-i opresc motorul. Bun, o punem acolo. Eu mă duc să mă culc. M-am urcat pe un container și pot să dorm de aici. Nu pot să cred. Bun. Ce bun a fost somnul pe containerul ăsta. Mă duc la office. Bun. Colect 3 și îl băgăm la gunoi. Și luăm și sticla de Coca-Cola. Bun, dai drop. Bun. Am skill point, n-am. Bagul l-a reparat din nou, că am lovit-o când am mers la tuning. Și mai dau 52 de lei. Gata. Doamne. Mereu o lovesc. Nu știu cum fac, dar mereu o lovesc. Nici nu mai repar, să rămân așa. Îi cumpăr un drift kit. Turboșinos. Așa. Și plate să fie de România. Bun, și punem broscuța. Broscuța. Mersi, frate. Vreau să uit să pornesc motorul. Nu, da, m-a apăsat pe frâna de mână. Nu, și acum merge frâna de mână și înainte nu mergea. Da, verde, nu pot să-l fac. De ce nu pot? Bun, mă, în sfârșit. Bun. Atât voiam, șefule, mersi. Uite. Broscuța. Nas! Ia, hai la niște drifturi cu ea. Opa! Că nu degeaba are drift kit. Bine-s. Dar dă-i, mă, în față.
Bun, hai să o punem la vânzare. Opa. Bun. Oprim motorul, ne dăm jos. Hai că o punem la un preț baban. Pe asta cel puțin. Am și tunat, am făcut de toate. Am și reparat-o, am și stricat-o. Tot ce vrei și ce nu vrei. O punem la 15.000. Dacă o vrea cineva la 15.000. Da, revin cu primul cumpărător. Uite puștanul ăsta. Dacă ai tu 15.000 să-mi dai pe mașina asta, sunt cel mai ferit. Ce s-a întâmplat, mă? Ia. 13.952. Dacă mi-o dai la un 14.250, ce-o dau? Bun, mă! Prea multe reclame în jocul ăsta. Uite că venea și Granny. Băbuța aia. Cam atât a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like și noi ne auzim data viitoare. Șpaș!